instalarea colțarului perforat din aluminiu. În cazul dat vom folosi două reperuri, nu neapărat să fie peretele gata. Locul pentru colțar noi îl avem deja curățit ca să se încadreze aici colțarul. Această linie o vom verifica mulțumită laserului, iar ca suprafață în direcția aceasta vom efectua în așa mod și vom așeza colțarul la loc.